Interlopul Saif Duduianu, soția și alți membri ai familiei acestuia au ajuns după gratii în urma unui scandal din 2019. Atunci au luat de pe stradă și au sequestrat o tânără încercând să determine pe părinții ei să accepte căsătoria. Familia interlopului văduva Miltiade, zis Saif Duduianu, a ajuns după gratii pentru comiterea infracțiunilor de viol și lipsire de libertate, dar și pentru infracțiunea de complicitate la viol. Este un scandal din 2019, când o fată de 17 ani a fost răpită de pe stradă apoi sequestrată pentru a-i obliga familia să accepte căsătoria cu unul dintre copiii lui. Interlopul Saif Duduianu și familia lui, băgați după gratii, au sequestrat o minoră. În data de 4 ianuarie, minora ar fi fost luată cu forța, de pe stradă, de către mai multe persoane, toate din aceeași familie, care au dus-o inițial într-o locuință din București,